Fundașul mijlocaș Vladimir Screciu este aproape de a reveni la Universitatea Craiova după experiența din Belgia. Screciu a fost achiziționat de Genk în vara anului 2018 pentru 2 milioane de euro, însă nu a apucat să debuteze având mai multe probleme medicale. Apoi a fost împrumutat la Lommel în Liga Secundă, însă nu a apucat să joace prea mult nici la noua echipă, clubul având mari probleme financiare. În urmă cu câteva săptămâni, Screciu declara la Oltenia TV că bănia ar fi o soluție pentru el. Să evoluezi, nu știu, chiar așa cum în viitorul apropiat, dacă se rezolvă treaba asta cu pandemia până la vară, sau să revii la Craiova? Crede-mă că sunt disperat să joc, am foame aceea de jocuri și nu mă gândesc că dacă vin la Craiova o să joc neapărat. Dar, nu știu, m-aș simți eu altfel, pentru că având în vedere de 2 ani sunt singur aici. Și nu este așa ușor să fii singur în străinătate și având în vedere dacă m-aș întoarce la Craiova, mereu am considerat-o un plus pentru mine din mai multe puncte de vedere. Vladimir Screciu a jucat în 44 de partide oficiale pentru echipa mare a Universității Craiova și este cotat la 575.000 de euro.